Bine ai venit, suflet drag! Conflictele, fie că sunt externe sau interne, reflectă, de cele mai multe ori, o stare de dezechilibru mental, emoțional și spiritual. Atunci când suntem prinși într-o situație tensionată, corpul nostru poate deveni încărcat de stres, anxietate și frică, iar mintea noastră poate deveni agitată. Aceasta ne face să reacționăm impulsiv, de multe ori în moduri care nu reflectă adevăratul nostru sine. Afirmațiile pozitive au puterea de a transforma energia negativă și de a restabili armonia, deoarece activează centrele de vindecare ale creierului, ajutându-ne să aducem pace interioară și claritate mentală. Știința a demonstrat că prin repetarea constantă a unor cuvinte pozitive putem schimba chimia creierului și putem activa acele rețele neuronale care susțin calmul, echilibrul și iubirea de sine. Te invit să asculți aceste afirmații puternice și să le permiți să contribuie la calmarea ta în momentele de conflict și să-ți restabilească pacea interioară. Să începem! Sunt un canal deschis pentru iubire și lumină. Pacea este natura mea profundă. Las gândurile de furie și frică să se dizolve în liniște. Fiecare respirație îmi aduce calm și echilibru. Împărtășesc iubire în loc de judecată. În mijlocul conflictului găsesc întotdeauna liniștea interioară. Sunt conștient de puterea alegerii mele de a răspunde cu calm. Fiecare situație îmi aduce o oportunitate de creștere. Mă eliberez de orice emoție negativă care nu îmi mai servește. Împăcarea începe în inima mea. Sunt capabil să ascult cu răbdare și compasiune. În mijlocul haosului îmi păstrez mintea clară și liniștită. Aleg să răspund cu înțelegere, nu cu reacție. Fiecare moment de conflict este o oportunitate de a învăța și de a evolua. Sunt un observator liniștit al propriilor mele emoții. Am încredere că totul se va rezolva în cel mai bun mod posibil. Mă las ghidat de pace și calm în toate interacțiunile mele. Mă eliberez de dorința de a controla și permit lucrurilor să se desfășoare natural. Fiecare provocare este o lecție valoroasă pentru mine.
Sunt deschis la iertare, atât pentru mine, cât și pentru alții. Pacea interioară este alegerea mea, indiferent de circumstanțe. Mă conectez cu sursa mea interioară de liniște acum. În fiecare respirație, simt cum calmul mă cuprinde. Fiecare situație îmi oferă un cadou de autodescoperire. Știu că sunt capabil să păstrez echilibrul în orice moment. Mă iert pe mine și pe alții pentru greșelile din trecut. În fiecare conflict îmi aleg cuvintele cu înțelepciune și iubire. Sunt un exemplu de calm și compasiune pentru cei din jurul meu. Liniștea mea interioară este mai puternică decât orice conflict extern. Îmi apreciez propriile mele limite și nevoi, dar și pe ale celorlalți. Sunt recunoscător pentru fiecare lecție pe care o învăț în momentele de provocare. Conversațiile mele sunt pline de respect, înțelegere și calm. Mă conectez cu propria mea esență de pace și armonie. Răspund cu compasiune, nu cu defensivitate. Fiecare conflict este o oportunitate de a învăța despre iubire și iertare. Îmi permit să fiu vulnerabil, știind că fragilitatea mea este puterea mea. Calmul meu nu depinde de circumstanțele exterioare. Împăcarea cu mine însumi este cheia împăcării cu ceilalți. Liniștea mea interioară este contagioasă și influențează pozitiv lumea din jurul meu. Sunt conștient de impactul gândurilor mele asupra realității mele. Aleg să mă concentrez pe soluții, nu pe probleme. Mă eliberez de gânduri care alimentează conflictul și îmbrățișez iubirea și înțelegerea. Pacea este darul pe care îl ofer lumii prin propria mea prezență. Sunt deschis să primesc învățămintele din fiecare interacțiune. Fiecare moment este o oportunitate de a alege liniștea și armonia. Calmul meu este mai puternic decât orice dificultate cu care mă confrunt. În fiecare moment sunt ghidat de iubirea necondiționată. Mă accept așa cum sunt și îmi permit să mă vindec. Mă înconjur cu iubire și pace în fiecare moment al zilei. Sunt un creator al păcii și iubirii în viața mea. Sunt un canal deschis
pentru iubire și lumină. Pacea este natura mea profundă. Las gândurile de furie și frică să se dizolve în liniște. Fiecare respirație îmi aduce calm și echilibru. Împărtășesc iubire în loc de judecată. În mijlocul conflictului găsesc întotdeauna liniștea interioară. Sunt conștient de puterea alegerii mele de a răspunde cu calm. Fiecare situație îmi aduce o oportunitate de creștere. Mă eliberez de orice emoție negativă care nu îmi mai servește. Împăcarea începe în inima mea. Sunt capabil să ascult cu răbdare și compasiune. În mijlocul haosului îmi păstrez mintea clară și liniștită. Aleg să răspund cu înțelegere, nu cu reacție. Fiecare moment de conflict este o oportunitate de a învăța și de a evolua. Sunt un observator liniștit al propriilor mele emoții. Am încredere că totul se va rezolva în cel mai bun mod posibil. Mă las ghidat de pace și calm în toate interacțiunile mele. Mă eliberez de dorința de a controla și permit lucrurilor să se desfășoare natural. Fiecare provocare este o lecție valoroasă pentru mine. Sunt deschis la iertare, atât pentru mine, cât și pentru alții. Pacea interioară este alegerea mea, indiferent de circumstanțe. Mă conectez cu sursa mea interioară de liniște acum. În fiecare respirație simt cum calmul mă cuprinde. Fiecare situație îmi oferă un cadou de autodescoperire. Știu că sunt capabil să păstrez echilibrul în orice moment. Mă iert pe mine și pe alții pentru greșelile din trecut. În fiecare conflict îmi aleg cuvintele cu înțelepciune și iubire. Sunt un exemplu de calm și compasiune pentru cei din jurul meu. Liniștea mea interioară este mai puternică decât orice conflict extern. Îmi apreciez propriile mele limite și nevoi, dar și pe ale celorlalți. Sunt recunoscător pentru fiecare lecție pe care o învăț în momentele de provocare. Conversațiile mele sunt pline de respect, înțelegere și calm. Mă conectez cu propria mea esență de pace și armonie.
Răspund cu compasiune, nu cu defensivitate. Fiecare conflict este o oportunitate de a învăța despre iubire și iertare. Îmi permit să fiu vulnerabil, știind că fragilitatea mea este puterea mea. Calmul meu nu depinde de circumstanțele exterioare. Împăcarea cu mine însumi este cheia împăcării cu ceilalți. Liniștea mea interioară este contagioasă și influențează pozitiv lumea din jurul meu. Sunt conștient de impactul gândurilor mele asupra realității mele. Aleg să mă concentrez pe soluții, nu pe probleme. Mă eliberez de gânduri care alimentează conflictul și îmbrățișez iubirea și înțelegerea. Pacea este darul pe care îl ofer lumii prin propria mea prezență. Sunt deschis să primesc învățămintele din fiecare interacțiune. Fiecare moment este o oportunitate de a alege liniștea și armonia. Calmul meu este mai puternic decât orice dificultate cu care mă confrunt. În fiecare moment sunt ghidat de iubirea necondiționată. Mă accept așa cum sunt și îmi permit să mă vindec. Mă înconjur cu iubire și pace în fiecare moment al zilei. Sunt un creator al păcii și iubirii în viața mea. Sunt un canal deschis pentru iubire și lumină. Pacea este natura mea profundă. Las gândurile de furie și frică să se dizolve în liniște. Fiecare respirație îmi aduce calm și echilibru. Împărtășesc iubire în loc de judecată. În mijlocul conflictului găsesc întotdeauna liniștea interioară. Sunt conștient de puterea alegerii mele de a răspunde cu calm. Fiecare situație îmi aduce o oportunitate de creștere. Mă eliberez de orice emoție negativă care nu îmi mai servește. Împăcarea începe în inima mea. Sunt capabil să ascult cu răbdare și compasiune. În mijlocul haosului îmi păstrez mintea clară și liniștită. Aleg să răspund cu înțelegere, nu cu reacție. Fiecare moment de conflict este o oportunitate de a învăța și de a evolua. Sunt un observator liniștit al propriilor mele emoții. Am încredere că totul se va rezolva în cel mai bun mod posibil. Mă las ghidat
de pace și calm în toate interacțiunile mele. Mă eliberez de dorința de a controla și permit lucrurilor să se desfășoare natural. Fiecare provocare este o lecție valoroasă pentru mine. Sunt deschis la iertare, atât pentru mine, cât și pentru alții. Pacea interioară este alegerea mea, indiferent de circumstanțe. Mă conectez cu sursa mea interioară de liniște acum. În fiecare respirație simt cum calmul mă cuprinde. Fiecare situație îmi oferă un cadou de autodescoperire. Știu că sunt capabil să păstrez echilibrul în orice moment. Mă iert pe mine și pe alții pentru greșelile din trecut. În fiecare conflict îmi aleg cuvintele cu înțelepciune și iubire. Sunt un exemplu de calm și compasiune pentru cei din jurul meu. Liniștea mea interioară este mai puternică decât orice conflict extern. Îmi apreciez propriile mele limite și nevoi, dar și pe ale celorlalți. Sunt recunoscător pentru fiecare lecție pe care o învăț în momentele de provocare. Conversațiile mele sunt pline de respect, înțelegere și calm. Mă conectez cu propria mea esență de pace și armonie. Răspund cu compasiune, nu cu defensivitate. Fiecare conflict este o oportunitate de a învăța despre iubire și iertare. Îmi permit să fiu vulnerabil, știind că fragilitatea mea este puterea mea. Calmul meu nu depinde de circumstanțele exterioare. Împăcarea cu mine însumi este cheia împăcării cu ceilalți. Liniștea mea interioară este contagioasă și influențează pozitiv lumea din jurul meu. Sunt conștient de impactul gândurilor mele asupra realității mele. Aleg să mă concentrez pe soluții, nu pe probleme. Mă eliberez de gânduri care alimentează conflictul și îmbrățișez iubirea și înțelegerea. Pacea este darul pe care îl ofer lumii prin propria mea prezență. Sunt deschis să primesc învățămintele din fiecare interacțiune. Fiecare moment este o oportunitate de a alege liniștea și armonia. Calmul meu este mai puternic decât orice dificultate cu care mă confrunt. În fiecare moment sunt ghidat de iubirea necondiționată,
Mă accept așa cum sunt și îmi permit să mă vindec. Mă înconjur cu iubire și pace în fiecare moment al zilei. Sunt un creator al păcii și iubirii în viața mea. Sunt un canal deschis pentru iubire și lumină. Pacea este natura mea profundă. Las gândurile de furie și frică să se dizolve în liniște. Fiecare respirație îmi aduce calm și echilibru. Împărtășesc iubire în loc de judecată. În mijlocul conflictului găsesc întotdeauna liniștea interioară. Sunt conștient de puterea alegerii mele de a răspunde cu calm. Fiecare situație îmi aduce o oportunitate de creștere. Mă eliberez de orice emoție negativă care nu îmi mai servește. Împăcarea începe în inima mea. Sunt capabil să ascult cu răbdare și compasiune. În mijlocul haosului îmi păstrez mintea clară și liniștită. Aleg să răspund cu înțelegere, nu cu reacție. Fiecare moment de conflict este o oportunitate de a învăța și de a evolua. Sunt un observator liniștit al propriilor mele emoții. Am încredere că totul se va rezolva în cel mai bun mod posibil. Mă las ghidat de pace și calm în toate interacțiunile mele. Mă eliberez de dorința de a controla și permit lucrurilor să se desfășoare natural. Fiecare provocare este o lecție valoroasă pentru mine. Sunt deschis la iertare, atât pentru mine, cât și pentru alții. Pacea interioară este alegerea mea, indiferent de circumstanțe. Mă conectez cu sursa mea interioară de liniște acum. În fiecare respirație simt cum calmul mă cuprinde. Fiecare situație îmi oferă un cadou de autodescoperire. Știu că sunt capabil să păstrez echilibrul în orice moment. Mă iert pe mine și pe alții pentru greșelile din trecut. În fiecare conflict îmi aleg cuvintele cu înțelepciune și iubire. Sunt un exemplu de calm și compasiune pentru cei din jurul meu. Liniștea mea interioară este mai puternică decât orice conflict extern. Îmi apreciez propriile mele limite și nevoi, dar și pe ale celorlalți. Sunt recunoscător
pentru fiecare lecție pe care o învăț în momentele de provocare. Conversațiile mele sunt pline de respect, înțelegere și calm. Mă conectez cu propria mea esență de pace și armonie. Răspund cu compasiune, nu cu defensivitate. Fiecare conflict este o oportunitate de a învăța despre iubire și iertare. Îmi permit să fiu vulnerabil, știind că fragilitatea mea este puterea mea. Calmul meu nu depinde de circumstanțele exterioare. Împăcarea cu mine însumi este cheia împăcării cu ceilalți. Liniștea mea interioară este contagioasă și influențează pozitiv lumea din jurul meu. Sunt conștient de impactul gândurilor mele asupra realității mele. Aleg să mă concentrez pe soluții, nu pe probleme. Mă eliberez de gânduri care alimentează conflictul și îmbrățișez iubirea și înțelegerea. Pacea este darul pe care îl ofer lumii prin propria mea prezență. Sunt deschis să primesc învățămintele din fiecare interacțiune. Fiecare moment este o oportunitate de a alege liniștea și armonia. Calmul meu este mai puternic decât orice dificultate cu care mă confrunt. În fiecare moment sunt ghidat de iubirea necondiționată. Mă accept așa cum sunt și îmi permit să mă vindec. Mă înconjur cu iubire și pace în fiecare moment al zilei. Sunt un creator al păcii și iubirii în viața mea. Sunt un canal deschis pentru iubire și lumină. Pacea este natura mea profundă. Las gândurile de furie și frică să se dizolve în liniște. Fiecare respirație îmi aduce calm și echilibru. Împărtășesc iubire în loc de judecată. În mijlocul conflictului găsesc întotdeauna liniștea interioară. Sunt conștient de puterea alegerii mele de a răspunde cu calm. Fiecare situație îmi aduce o oportunitate de creștere. Mă eliberez de orice emoție negativă care nu îmi mai servește. Împăcarea începe în inima mea. Sunt capabil să ascult cu răbdare și compasiune. În mijlocul haosului îmi păstrez mintea clară și liniștită. Aleg să răspund cu înțelegere, nu cu reacție.
Fiecare moment de conflict este o oportunitate de a învăța și de a evolua. Sunt un observator liniștit al propriilor mele emoții. Am încredere că totul se va rezolva în cel mai bun mod posibil. Mă las ghidat de pace și calm în toate interacțiunile mele. Mă eliberez de dorința de a controla și permit lucrurilor să se desfășoare natural. Fiecare provocare este o lecție valoroasă pentru mine. Sunt deschis la iertare, atât pentru mine, cât și pentru alții. Pacea interioară este alegerea mea, indiferent de circumstanțe. Mă conectez cu sursa mea interioară de liniște acum. În fiecare respirație simt cum calmul mă cuprinde. Fiecare situație îmi oferă un cadou de autodescoperire. Știu că sunt capabil să păstrez echilibrul în orice moment. Mă iert pe mine și pe alții pentru greșelile din trecut. În fiecare conflict îmi aleg cuvintele cu înțelepciune și iubire. Sunt un exemplu de calm și compasiune pentru cei din jurul meu. Liniștea mea interioară este mai puternică decât orice conflict extern. Îmi apreciez propriile mele limite și nevoi, dar și pe ale celorlalți. Sunt recunoscător pentru fiecare lecție pe care o învăț în momentele de provocare. Conversațiile mele sunt pline de respect, înțelegere și calm. Mă conectez cu propria mea esență de pace și armonie. Răspund cu compasiune, nu cu defensivitate. Fiecare conflict este o oportunitate de a învăța despre iubire și iertare. Îmi permit să fiu vulnerabil, știind că fragilitatea mea este puterea mea. Calmul meu nu depinde de circumstanțele exterioare. Împăcarea cu mine însumi este cheia împăcării cu ceilalți. Liniștea mea interioară este contagioasă și influențează pozitiv lumea din jurul meu. Sunt conștient de impactul gândurilor mele asupra realității mele. Aleg să mă concentrez pe soluții, nu pe probleme. Mă eliberez de gânduri care alimentează conflictul și îmbrățișez iubirea și înțelegerea. Pacea este darul pe care îl ofer lumii prin propria mea prezență. Sunt deschis să primesc învățămintele din fiecare interacțiune.
Fiecare moment este o oportunitate de a alege liniștea și armonia. Calmul meu este mai puternic decât orice dificultate cu care mă confrunt. În fiecare moment sunt ghidat de iubirea necondiționată. Mă accept așa cum sunt și îmi permit să mă vindec. Mă înconjur cu iubire și pace în fiecare moment al zilei. Sunt un creator al păcii și iubirii în viața mea. Prin repetarea acestor afirmații, îți vei reîntări legătura cu sinele tău divin și vei crea un spațiu sigur de liniște și înțelegere, chiar și în mijlocul conflictelor. Transformarea începe din interior și se reflectă în exteriorul tău. Dacă ești pregătit să afli mai multe despre cum să-ți cultivi pacea interioară, iubirea de sine și să înfrunți conflictele cu mai mult calm și claritate, te invit să achiziționezi cartea mea Trezește-te, cartea 1, ghid către fericire pas cu pas. Începeți acum călătoria către o viață mai echilibrată, mai armonioasă și plină de iubire. Îți mulțumesc că m-ai ales să-ți fiu ghid astăzi. Cu iubire și recunoștință, Cristina Joy.